Alexandru Sabo a fost unul dintre remarcații fanilor Stelei în derby de România. Fotbalistul, sosit în această vară de la Petrolul, a adus multă siguranță în defensiva echipei, dar și-a trecut în conci un asist la golul egalizator al lui Ștefan Paciunel. Fundaș de picior stâng în vârstă de 24 de ani, Alex Sabo a început fotbalul la Arad și s-a perfecționat la una dintre academiile lui Inter Milano. Am început fotbalul la vârsta de 6 ani, la UTA Arad. Am stat 5 ani acolo, după care am plecat la Atletico Arad și până la urmă am ajuns în Italia. Am stat 4 ani acolo, 2 ani la Academie la Inter și 2 ani în Liga 4. Acolo se pune accent foarte mult pe tactic și am învățat destul de multe de acolo. Înainte de a ajunge în Ghencea, acesta a mai evoluat în Serie D din Italia la Oltre Povoghera, Petrolul și FC Brașov. Ai fost printre remarcații suporterilor în derby. A fost cel mai important meci al carierei tale? Cu siguranță da, a fost primul derby pe care îl joc, primul meci pe care îl joc și pe arena națională și este un moment unic, să zic așa. Mai ales că bat și Dinamo și după aia să te bucuri alături de galerie este o plăcere. Steaua București începe mâine la Moreni o nouă aventură în Cupa României.